Boys, azi suntem alături de Cosmin. Salut! Azi o să fac seria cu 1v1 cu YouTuber, băi. Hai să vedem ce și tu mai vii și tot atâta că salut. Azi o să fac. Fii mă și tu mai viu. Păi da mă, dar tu cum erai la început? Ia stai așa. Bă, ăsta e primul... Nu. De acum, fii și tu mai viu. Asta, hai că sunt. Bă, nu știu dacă o să te auzi bine pe filmare, gen, că eu stau cu tableta la distanță de la telefon, gen. Nu știu, eu am acum ceva... Îmi apărea că la Discord că s-a conectat un dispozitiv cu voice gen din altă locație și care dispozitiv. Bă, boys, acum să vedem ce bine joacă Cosmin. Opa. S-a tras. Bă, mamă, mi-a dat full perete, gen. Mamă, dar am 80 ping de jucat pe Nether, bă, Asta vreau să vă zic. E primul meu videoclip cu voce și nu știu, sunt cam timid. Dar o să-mi revin eu, bă. O să-mi revin, sper. Nu fii voi timid. Fii mai viu așa. Încerc. Cum ești pe Discord, ești pe YouTube. Încerc, bă, dar nu e așa, gen, e mult mai greu. Oh! L-am luat, bravo, mă. A avut Deagle. Ce Deagle are Nu știu. Cosmin. Haide, bă, Cosmine. Parcă văd că acum am dă mare one tap. S-a adus. N-am armă de one tap. N-ai armă de one tap? Am luat. Cred că dă rush. Uf, mamă, dacă îți prindeam headshot acolo. Da. Bă, joacă bine, mă, Cosmin. Chiar joacă bine. A dat fake-ul ăsta, dar nu prea am luat. Ce, bă? Ți-am văzut capul acolo. Bă, chat, sper că și auziți pe Cosmin. Nu știu, bă, cum să pun telefonul, să fiu mai aproape de tabletă, gen. Păi de aici nu spui direct, gen, Discord pe tabletă. Să mi-l pun așa, o să te audă mai bine, gen? Păi, eu zic, da, nu știu, dar să ții și pești, nu știu, acum de ce nu e pești. Pentru că am ping. Încerc eu cu Deagle-ul, că eu sunt pro ca Cosmin, nu... Ultimul glanț. Hai că dacă mai aveam un glanț. Parcă văd acum că îmi dă mareu. Oi! Mamă, dar ce m-a speriat! Eu credeam că vii prin Origin sau ceva de genul. Eu te-am auzit un pic, nu știu unde te teleportat acolo, să nu știu ce s-a întâmplat. Bă, nici eu nu știu. Dar vezi că tu ai pinguleți puțin cam mărișuri, dar n-are nimic. Dar e pe Nether, nu știu, pe Nether ne-am... Trebuia să pun Polonia, dar nu, nici nu s-am spus, gen. Ok, e site. Ok, l-a deconectat. Aici am avut... nu știu, cred că e de la internet. Bă, cred că de la regiune sau de la server. Că și eu, nu știu, mi-arată acolo un colț că am internetul uneori pe galben. Dacă vrei refacem, nu-i problemă. Oh, unde era Cosmin, Nu știu ce mi-a reconect acum, sincer. Mamă, dar trage Cosmin ăsta, nu mă. Wow! Bă, nu știu. Am și puțin de laghi, să fiu sincer. Bă, să știți că aveți video și la el în canal. L-a postat.
o să-l posteze. Când îl postez eu, o să-l posteze și el sau... Ceva de gen, eu înainte sau el înaintea mea. Înainte, că eu îl postez săptămâna asta pe la final, cred. Puteți să-i dați și lui subscribe, dar eu n-am subscriberi mulți, ca să fiu sincer. Mai bine dau la tine să spui. Mai bine dați la mine subscribe, la el lăsați-l care are de ce. Dar bine, merge și mai mult. 73 am dat. Primez notificări de pe telefon. Bă, cred că o să pun Discord-ul pe tabletă, cum ai zis, că cred că e o idee mai bună. Să spui Discord-ul pe tabletă, eu o să mă aud ok, gen. Numai că tu acum nu știu cum te auzi că pe Discord te aud altfel. Microfonul e altfel. Ar trebui să iei căști. Să n-ai problema asta, zici tu că ai ping. Știu, dar nu e de la căște, de la Bluetooth, gen, nu știu ce n-ai. Asta e, trebuie gen. Dacă vrei să audă ca... Mamă, unde era costumul? Bă, s-a dus nimeni la Planting. ce s-a de... Mamă, ce lucky am avut acum. Bă, dar eu chiar sper că l-auziți, gen. Bă, nu știu dacă te auzi. Da, că e bine. Bă, cred că mă aud, nu știu. Posibil să sperăm. Sper să te auzi, dar acum e mai greu. Da, bă, chat. Acum am avantaj că la CT îmi place puțin mai mult CT-ul, să fiu sincer. Ia, auzi pe acolo. Nu mai zice nimic. Păi nu mai zic nimic, că sunt puțin concentrat. Concentration. Counter-terrorists win. Mamă, ce-am sărit ca maimuța pe cutirele. Familia. Bă, nici eu și nici Cosmin nu prea avem warm-up, să fim sinceri. Eu nu știu ce are gen de la net. Oamenii îmi văd disconnect pe Discord. Cosmin are probleme de la ori cu netul, ori cu serverul, ori cu regiunea. Și eu, bă, să știi că și eu am puțin probleme. Dar... Counter-terrorists win. Oh. Este bună că se fac pe speed de ăsta, să văd ce viteză la net. Bă, s-a prins singură partajarea acum, jur. Dar nu mă uit. Eu cu Cosmin nu suntem pe Discord, dar are și partajarea aprinsă, dar gen, nu mă uit pe partajare. Acum am aprins și eu din greșeală. Să văd ce viteză la internet, da, să băguiește. Da, nu e problemă. Îl așteptăm puțin pe Cosmin. O să fim aici. Viteză de 900, de ce să băguiește? Își verifică acum internetul. Ne punem aici din în colț și îl așteptăm când ne zice el gata. Ok, Chris? Aveți și voi răbdare. Acum și-a dat și omul meu start. Nici n-a durat mult. 950 și ce ping. A, da. Wow, ce mi-a... Ma. Da, bă, boys. E fugit. E greu, mă, cu Cosmin, nu? N-a văzut! N-a văzut! Ai! Bă, eram low. M-a spart prin acele... Am crezut că ești 100% acolo, că tu normal dacă erai în site, mă, săreai, ba, mișcai, ba, nu știu ce. Eram low. Să te puteți spatele, mâncați așa câte. Cred că acum se activează și Cosmin. Exact. Bai, dar ne-ai după bunicel, dar nu știu de ce nu m-ai luat. Wow, cum te-am luat? Și nu se duce glanțele. Ce are mă? Bă, chiar nu înțelegi. Am dat spre smoke, glanțele. Așa? Se părea, bă, trebuie să fac ăla și nu că glanțele smoke-ul ăla, că nu se mai duc glanțele alea. Știu, dar nu înțeleg de ce când pui smoke nu se mai duce glosul damage, se duce mai puțin, gen. Oh. Mi-e frică să mai dau pic acum care AVM. Counter-terrorists win. Bă, ce ați văzut? Bă, jur că... Mamă, bă, tu știi ce tap s-am dat. Pixelul suprem, mai aveam unul viață în cap să-și... Bă, Gigi, ai
ultimele cuvinte, adică vrei să zici câte like-uri vrei să facem la acest video? Că am uitat să te întreb. 50 de like-uri. Bă, hai să facem și noi 50 de like-uri pentru Cosmin. Să nu-l dezamăgim. Și o să invit mai mulți youtuberi la 1v1 și cam atât a fost cu acest episod. Vă pup și ceau!